Hai să-mi dai ceva bani. 2-3 zile maxim. Promit că ți dau înapoi. Căcat. No crying myself to sleep, no mercy for me. Nightmares have become my dreams, no mercy for me. Good morning reality. Will I wake? We'll never know. I'm late for my day with destiny. Let me go. Let me go. You gotta let me go. Right or wrong, let me go. I'm on my path. Fii atent, vezi că tipul mai are nevoie de niște bani. Știi că mai are datorii la noi. Păi tot pentru droguri trebuie bani? Tot pentru. Păi și Că n-are procurări. Păi nu știu, hai să-l turnăm. Hai să facem ceva. Păi fii atent, putem să-i dăm un meală, l-ajutăm acum iară și mâine vorbim cu băieții să-l execute. Now will I or not care who tell it? Meanwhile, selling powder puts food in the bellies. Well, it's unfortunate the orphanage couldn't keep up the mortgages. Kid go to school stupid, they teachers ignoring it. Da, cum să... Ați vorbit mai multe despre... Tu știi că trebuie să mai datorezi niște bani și eu am vorbit cu el, sper că ai băgat la cap chestiile astea ca să nu se ajungă la altceva, da? Ok, uite suma în care poți să te ajut acum și sper să te achezi. Nobody feels sorry, no mercy. No mercy on me. No crying myself to sleep. No mercy on me. Nu, bun, unde ne întâlnim? Hai în locul nostru. Nu, bun, hai să arăt. Will I wake? We'll never know. I'm late for my day with destiny. Let me go. Everybody's standing and waiting, chanting and hating. Gospel say they should forgive me, they rather hand me to Satan. Blatant displays the day of hypocrisy. Boy, you got to be kidding. Could it be possibly second coming to pockets me? Remember that when he was here, and when he died, you realize you need him here. God with me, partner, ain't no one for me to fear. Hindsight 2020, future night is clear.